și bineînțeles la al doilea episod din seria noastră pe Robocop. După cum am zis că o să pusesc vineri, dar acum am mai mult timp și pot să pusesc azi Robocop. Am văzut că primul episod am strâns mai multe like-uri. Hai să ne batem la asta. Stați în upgrade. Așa, că aveam nevoie. Gata. Dar să-mi dea mai mult medalea. Că la asta am pierdut. E greu să bați, sincer să fiu. Bați. Mă cur. Mi-a dat două. Yes! Așa te vrea. Mort. Sniper. Fugi. Sniper. Este mort. Este scan. Nu mai am muniție. Trage. Sniper. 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 Over here. Trebuie să duc prin altă sniper. Mor. Ceva. Asta are bani. Ia. Oh, wanted. I-mi dați măcar ceva?
Iese afară! Fugi! Healing! Fugi! Mai puțin și fac! Este! L-am făcut! Nu-mi face vocea de la sfârșit. L-am făcut pe ăsta. Upgrade. Upgrade. Este! Haide, wow! Mai aveam puțin și luăm și al treilea healing. Hai să ne mai facem o misiune. Challenge, care îmi dă mai mult din asta? Ca asta îmi dă bine. Da. Ce armă am! Parcă este minigun! Păi și-am mai făcut eu misiunea asta. Trebuie să omor roboții. E simplu și ușor. Dar că ți-am mult în viață când tragi în ea. Uite, ăștia trag mai repede și vin cu alte culori. Upgrade. Să ne ia și al doilea healing. Atent. Continue. Atent. Ce? Haide, mă! Acum stai pe timp. Să mai facem o misiune micuță și gata. Hai să vedem dacă putem filma asta foarte repede. Ce crezi, mă, că ești tare de că dai în mine? Eu sunt Robocop, robotul care a omorât nu știu câți pașnici ca să trăiască. Sau nu știu cum era filmul, am uitat, că nu l-am mai văzut de mult timp. Mare odată! Eu stai în cap, așa. Headshot. Stai puțin. Mori. Cred că te poți ascunde.
Nimeni nu se poate ascunde de Robocop. Thank you for your cooperation. Vreau să trec o dată de nivelul de antrenament. Ca să vă arăt cum e așa, că am mai jucat eu înainte Robocop și e șmecher. Haide! Level up! E ce bine! Haide repede, vreau să upgradez aia! Nu? Upgrade! Asta dă tot la un healing. Ia 8 plus 8 healing-uri. Ai cam 20. Upgrade. Ce mă? A dat degeaba! Nesânțiților! Hai să ne dea ceva aici. Ăsta. Ăsta e mai bun. Hai, gata, oameni buni. Nu uitați să lăsați butonul de like. V-am pupat.